Salut și v-am găsit la un nou episod din Witch It, sunt aici împreună cu pisica. Bună! Și cu focarul. Salut! Și astăzi, oameni buni, avem un episod cu joculețul vostru preferat. De când am mai jucat Witch It, cred că foarte mulți oameni așteptau acest episod și iată că a venit într-un final, așa că nu uitați să apăsați butonul de like. Câte like-uri să strângem la episodul de azi? Ia ziceți voi așa. Rapid, dar rapid de tot. 14.000 de like-uri. Cât? 14.000 de like-uri. 15.000 de like-uri. 17.000. 20.000 de like-uri. 20.000 de like-uri. Bine, mai să strângem peste 20.000 de like-uri. Dacă este să vă placă Witch It și dacă mai vreți și alte episoade, pentru că joculețul ăsta, știți bine, era o chestie, în fiecare zi apărea episod cu Witch It și vreau să văd dacă încă vă mai place, dar eu sunt sigur că vă place la foarte mulți dintre voi. Așa că hai să vedem. Să vedem dacă o să putem să ne ascundem suficient de bine încât să nu ne găsească ăștia. Ce sunteți? Păi stai că eu nu știu ce ești tu. Prăjitoare. Nu e nimeni. A, suntem toți vrăjitoare, suntem ascunși toți. Prăjitoare. Da, au făcut ceva cu zăpada, că efectiv treci prin zăpadă. Da. Și se zăpadă. Mișcă zăpada, așa, nu știu, am îmbunătățit grafica, nu știu ce au făcut. Dar oricum, mi-am găsit un loc destul de bun de ascunzătoare și nu cred că o să mă găsească nimeni. Cred, cel puțin, sper. Ce vorbești, că deja pe mine a venit? Pe mine nu m-a văzut grăsuțul ăsta, ura! Yes. Nici pe mine. I-am dat cu fugă, i-am dat cu praf de fugă. Mamă, nu mă prinde nimeni, ai să vezi tu de nu câștig. Deci nu vreți să știți, am fugit de un grăsuț, o grămadă am fugit. Mamă, e și un... Care-i mărul ăsta aici, nu știu. Cine? Am deranjat un măr. Ok. Hai, bun. Pleacă de aici, grăsuțule. E complicată situația. Deci pentru cei care nu ați mai văzut până acum Witch It, deși mă îndoiesc că n-ați văzut, dar jocul ăsta, practic, unii trebuie să se ascundă în obiecte, iar ceilalți trebuie să îi găsească, da? Deci vrăjitoarele trebuie să se ascundă, să se camufleze în obiecte. E un fel de prop hunt, da? Deci cam asta este ideea de bază, dar cu siguranță foarte mulți dintre voi deja știți care e treaba cu Witch It-ul. Și dacă n-ați apăsat încă butonașul de like, hai să facem felul următor. Voi număra până la 5 și la 5 să-l apăsăm cu toții. Fiți atenți, da? Hai să vedem. Da. 1, 2, 3, 4, 5. Like! Sper că ați apăsat acum cu toții. Am scăpat de grăsuț. Ai scăpat de grăsuț? Bă, să nu cumva să te faci grăsuț să vii să mă prinzi, că e belea. E belea, bă. Păi nu știu dacă... Nu, dar am zis că am văzut un măr și acum o să vină și eu să mă găsească, că o să caute mărul. Grăsuț aici, băi, pleacă de aici, grăsuț. Mama, dacă reva o găină aici, bă, frate... Deci când dă găina lângă tine, îți luminează zona. Da. Dacă luminează zona, înseamnă că e o vrăjitoare ascunsă în zona respectivă. Și în niciun caz nu vrei ca o găină să fie dată lângă tine. Niciun caz. Dar nu știu unde a dat-o. A dat-o undeva, dar nu știu unde a dat-o. Bine, s-a ascuns bine. Deci, eu pun la vedere, dar nu m-a văzut nimeni până acum. Vreau în secțiunea de comentarii, fiți atenți, în secțiunea de comentarii neapărat vreau să-mi scrieți dacă vă mai aduceți aminte de Witch It. Cine și aduce aminte de Witch It să scrie în comentarii, eu mi-aduc aminte, știi? Sau ce vreți voi, dar să-mi spuneți că v-ați adus aminte. Să scrieți în comentarii, nu ne aducem aminte. Să scrieți, nu. Nu ne aducem, ce știu. Scrieți că vă aduceți aminte dacă vă aduceți, dacă nu scrieți că nu vă aduceți aminte. Da. Așa, bun. Pentru că poate sunteți unii dintre voi care n-ați văzut episoade de Witch It până acum, corect? Și atunci sunt curios să văd câți dintre voi le-ați văzut. Bă, da, a trecut, fiți atenți că mai e un minut și gata. Da, câștigăm și eu la vedere. Bă, da, să știi că au prins destul de mulți, dar cred că au mărit limita de player, că văd că sunt 16 player pe server, deci destul de mulți. Gândiți-vă că în momentul de față sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grăsuți care trebuie să prindă. Aoleu, e o grăsuț specie, aoleu. 7 grăsuți care trebuie să prindă, deci... De 1 are level 35, 11, 6, 4, 4, 7, 6, deci level micuț așa. Da, oh nu. Focarul level 1. A venit un grăsuț fix aici, frate. Nu se putea să mă lase în pace. Focarul are level 1. Asta este. Mamă, dacă o să pice grăsuțul, să câștigăm. Eu dacă să mă m-a prins pe mine, mă, că a venit fix la mine. Nu, că vine aici. Fix la mine a venit, frate, grăsuțul. Du-te de aici. Ia că e cineva aici, undeva. Du-te de aici. 5, 4, 3, 2, 1, am câștigat la vedere. Bă, nu vine să cred. Mamă, ce erați, mă, ce erați voi? A fost om de zăpadă. LOL!
frate! Mamă! Bă, eu eram buștean. Mi-a și... fost o lumânare după un brad. Deci uite, l-a dat pe Focaru ca fiind cel mai mare obiect din meci. Deci, Focaru, tu ai fost cel mai mare obiect din meci și totuși nu te-au găsit ăștia. Da, au băgat hărțile custom acum, putem să alegem hărți custom făcute de oameni. Și sunt noi nouțe, mi-a deci... dat o iconiță cu o pisică pe canapea. Super Cata tare. Miso. Ok, hai să vedem. Bă, uite cum arată harta asta, wow! Wow! Sunt hărți noi nouțe, ca să știți. Noi nouțe sunt. Deci mi se pare wow harta, wow! Pe ăștia de la Wicit... Ăștia de la Wicit nu mai au nimic de făcut. Ei efectiv poate să stea liniștiți că fac oamenii din comunitate hărți. Și uite cât de bine le fac, adică... Super! Frate, e wow! Super mișto! Aaaa! Sunt de-asta care trebuie să se ascundă, vrăjitoare. Vrăjitoare. Au făcut ceva cu zăpada, e ciudat pentru că acum las o dâră pe unde trec și... Las că mergem să-l găsim pe Max. Voi puteți acum să vă uitați după dâra de zăpadă să vedeți unde m-au ascuns. Mergem adică... acum să-l găsim pe Max. E ciudat! Cum răgâiam? Pe G? Parcă? Nu mai țin minte. Nu știu. Vreau să răgâi. Okay. Bum. Ia. Nu cred că e un loc bun de ascunzătoare, însă nu știu un loc mai bun. Da, mă gândeam că ești concentrat, te prinde cineva acum. Gândiți-vă și voi că noi nu ne-am mai jucat hărțile astea, sunt noi nouțe. Da. În afară de aia anterioară aia am mai jucat-o, dar asta, de exemplu, n-am mai jucat-o și noi nu știu locurile bune de ascunzătoare, așa că încercăm și noi. Mamă, ce nebunie, mamă, ce nebunie. Cine e aici și se ascunde acum? O să-l prind puțin. Zici ca cu cântecelul ei? O să-l prins puțin, dar nu, mai mult nu-l prins, nu? Doar puțin îl prins. Nu, puțin, puțin, că după îl scap. Am înțeles. Unde suntem mai derbedeila? Urlă găina! Urlă găina? Urlă și tu la ea. Urlă și tu la găină să vezi dacă e de ceva. Am ceva. Aici capitanul și face mișto de mine. Nu cred. Nu cred. Nu cred că bă, e niciun... Bă, care ești? Că mi-ai pierdut abilitatea de grăsuță. Nu cred că am fost descoperit pisica de tine în niciun caz, deci îmi pare rău. Dar e aici cineva și mă enervează. A și plecat. N-a plecat. A plecat? A, pisica nasol dacă a plecat. Nu știu ce să zic. Nasoală situație, aici nasoală. Care? Aici am asta, stai să dă găina. Unde e? Dați da, găina, să vedeți dacă vă luminează, nu știu. Da. Aha. Tu ne vezi și râzi de noi. Da. Tu ne vezi și râzi de noi. Da, așa este. Nu, chiar așa este, gen. Bă, deci nu-mi vine să cred. Oh my god. Oh my god, oh my god. Oh, foarte multe obiecte aici pe harta. Da, sunt multe, dar sunteți și foarte mulți grăsuți, să știți. Adică sunteți 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grăsuți. Adică, bă, frate, dacă 8 grăsuți nu reușesc să prindă, eu zic că ar trebui să reușiți. Aolo. Așa zi. Mi se pare mie. Bă, dat unul cu gaz. Ce e asta? Cu gaz, e să ne uităm cine a dat cu gaz și unde a dat cu gaz. Da. Să oricum eu sunt undeva sus și văd tot, adică n-am... Da, îmi închipu că ești undeva sus. De unde? E undeva jos. E capcană. E capcană. Da. Pe ei, după ce zice da. E capcană. Ce capcană să fie efectiv? Capcană. Adică eu, nu e ca și cum eu vă pot omorâ pe voi invers. Adică gen, ce capcană? Păi adică, nu, înțeleg. Să ne voi să venim sus. Da. Ia uite cum stătea peria asta pe turnă. Am zis că e vrăjitoare. Lol? Nu e nimeni aici pe sus, nu e, e falsă aia. E falsă, bă, nene. E falsă. De ce te urci? Mai suntem 1, 2, 3, 4, 5, 5 vrăjitoare ascunse. Hai să vedem dacă o să ne iasă șmecheria. Hai, Doamne ajută să câștig meciul, Doamne ajută, haide! Ai găsim, nu? Nu fă de astea! Grăsuț, găsiți-l pe Max! Nu faceți de astea, nu faceți în altă parte, nu la mine aici, hai! Hai, gata, că deja e nasoală treaba!
A? Ia, în ultimele secunde să te găsim. Mamă, momentan, ce momentan sunt ok, sunt ok. Mamă, crești pe aici. Hai, 15 secunde, hai, hai, rapid, rapid. Aha, tot. Cineva aici, cineva aici. Ah. Haide, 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 că nu e. Aha. L-ai prins? Nu, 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 am prins pe cineva, da. Aici, aici. Uite-l. No, gata! A, bine, am câștigat, nu vreau să cred. Băi, bine. Dar nu era. Nu era Max. Eram o sticlă, deci fii atentă, pisică. Eu eram sus, pe vapor, și când ai dat găina aia și a luminat, am zis, oh, trebuie să fug. Știi ce am fugit? Și m-am ascuns lângă bradul de jos, de dedesubtul vaporului. E clar. Votați-o pe aia din dreapta, aia din dreapta, că n-am jucat-o până acum, e nouă. Da. Da, deci m-am ascuns într-o parte și, da, am avut oarecum noroc, că, na. Ce-ți mai zic, capitan? Ești profesionist. Mamă cum arată harta asta. E uita mai castelul în mijloc. What? Superbu. Mi se pare mișto, mă, că au băgat editorul de hărți și efectiv poate să facă hărți playerii. Deci eu sunt de la de prin de voi. Voi sunteți de aia de vă ascundeți, nu? Da. Ok. Da, deci un obiect mic. Hai să vedem dacă îi prindem pe pisica și pe focarul. Mamă, hai că am înțeles. Eu ce abilitate am? Am abilitate, mă fac bilă! Lul! Ok, mă fac bilă și... dar nu mi-am luat găina, nu o să știu... văd o vrăjitoare deja. Na. Nu e adevărat. Uite o vrăjitoare. N-ai văzut nimic. E focarule, tu ești. Nu știu. Pe cine am prins? Prins-o pe pisica! Dar nu m-a prins Max pe mine! Nu te-am prins eu, nu, dar am prins... Deci eu încercam să fac liniște, să-i dau cu sperietoare. Nu, eu am prins... Nu am prins-o pe pisica, am prins pe cineva, nu știu cine era. Da, eu m-am... Eu am crezut că e focarul, că zicea că nu știu ce, nu știu cum, am zis că hai că-l prind pe focarul. Și după aia dezamăgire. Mare dezamăgire, mi-a luat țeacă. Bă, da, vrăjitoare aici, probabil, o să vedem. Nu o să mă prindeți nici de data asta. Eu te-am mai prins pe unul, ce zici? Prea bun! Mamă, ce chestie luminoasă aici! Sunt prea bun! Păi de asta și o secundă să verific sunetul, că nu am verificat, da, sunetul e ok. Nu m-am mai mișcat de mult Twitch-ul și mai știu dacă setările mi-au rămas la fel. Unde sunteți, mă? Prăjitoarelor, mă! Bă, dar nu mai îmi da cu sperietoare! Dar unde? Nu știu unde e, dar dă cu sperietoare. Încerc să trec prin obiecte și dacă trec cu bila asta prin obiecte, îmi luminează dacă cumva e de la nasol. Ia să verificăm. E mișto abilitatea cu bila, chiar e faină. Că trece așa printre obiecte, uite așa, hop. Și practic da, e ca lumea. O ai nelimitat, adică eu nici măcar nu trebuie să mai verific. Nici ca o bila acum. Păi da, sunt o bila și efectiv trec prin obiecte și dacă e ceva o să sune vrăjitoarea. Uite pe aici, pe aici. Uite, vezi? Sună. Da, hai să vedem unde e. Uite-l. Aha, bravo. Eu l-am trecut de pe ăla. S-a dus focare acum, eu l-am prins. Focare, tu încă ești vrăjitoare, nu vine să cred. Da, păi eu nu mă găsiți. Focarul s-a ascuns bine, bă, dar stai, poți să intri în castel? Poți, înăuntru? Da. Ia. Focarul n-a zis nimic, deci e în castel. Da. A zis, bă, dacă nu zic nimic, poate... Nu e nimeni pe acolo. Ia să verificăm treaba aici. Uite, ori aici, ori sus. Multe obiecte în castel și văd că nu sunt blate deloc, adică... Sunt castel, dar nu vă zic unde. Bă! Aha! Vreau să mă găsiți! Aha, luminează găina! Luminează găina, dar eu știu acum unde luminează găina. Eu ce zici tu, că sunt multe ori... Asta e! Lumânare, e o lumânare! Ha! Dar nu era focarul. Nu era focarul, bă, dar nu știu unde e focarul. Nu știu unde e. Râde, cred că am trecut pe lângă el, nu știu. Nu mai e nimeni aici în locul ăsta, să știi. Focare, zici și mie unde ești. Lumânare. Ia să verificăm situația aici. Să verificăm situația puțin. Da. Eu cred că a plecat și acum e afară. Crezi? Face mișto de noi. Păi uite ce râde, uite ce râde. Așa, treceți pe acolo, treceți.
Ce? Aha, deci ne-a văzut. Mă, frate, unde e, mă, că nu-l găsesc, mă, frate, deci unde... Îți prea bun ascund, nu aveți cum să dat bine. Măcar să ne zici unde te-ai ascuns după aia. Vă zic? Să știm și noi. Să ne ascundem și noi după aia. Uite, mai mare rost, te ascunzi, da? Mai mulți grăsuți? Uite, văd un grăsuț. Unde e? Unde e? Unde e? Efectiv, unde? Cineva care are bluză cu mine! Oh my god! Cine are bluză cu mine? Sunt prea bun. Și cu tine în față și cu tine în spate. Bluza aia poate să dropeze random la oameni, da? Da, da, dar nu cred că știi ce suntem. O băgată developerii să poată să dropeze. Eram un butoi băgat în... Erai într-un butoi sau erai un butoi? Eram un butoi. A, erai un butoi. Ai chiar! Se ascunde în obiectiv. Păi și erai afară sau erai înăuntru? Dați-o pe aia din dreapta, dați-o pe aia din dreapta. Ok. Aia din dreapta, maxim. Da, dar a, mă, dar n-ați votat. Am votat eu. A fost cu două voturi, suntem trei. Eu am apăsat, eu am apăsat. Ce am apăsat? Click. Cine a dat-o? Pe aia de la... A, e de aia de pe plajă. De vacanță, da. Da, da, da. Eram într-o, cumva, între mai multe case și erau mai multe butoane și acolo m-am ascuns. Deci tu nu erai în casă. Erai afară? Nu eram, eram afară. Toată păi lumea a trecut acolo pe lângă mine. Bă, ne-a mințit, bă! V-a întrolat. A zis că e a zis că e înăuntru. V-a întrolat. Eu chiar l-am crezut, frate. Chiar credeai că zic, vezi? Da. Aia. Eu chiar am crezut, frate, nu știu. E, și tu acum. Bun, hai să vedem cum ne ascundem aici, că e cam nasoală situația. E cam nasoală situația, dar cred că o să meargă șmecheria. Nu o să vedeți prea multe, dar nici nu trebuie. Că atât timp cât suntem în siguranță și suntem ascunși, eu zic că e ok. Hai să ne uităm așa. Nu știu, acum cred că o să pierd, că n-am găsit o ascunzătoare foarte bună. A, pisica e la vânători. Nu, să nu zic mai multe. Da. Să nu zic mai multe că... Nu-i că e belea. Ce rupe, bă! Pisica s-a pus pe treabă deja. Am sărit în capul lui direct. Ai de aia care sari cu fundul pe... Nu, am sărit eu așa și am dat... Ai sărit. Știi că e abilitatea aia de te arunci și efectiv rup tot în cale. Și eu am aia, E destul de puternică, mai ales dacă stau mulți ascunși, dar faza e că trebuie să știi că e cineva acolo și de asta cumva intervine să te joci... De ce râdeți vrăjitoarelor? Să te joci cu mai mulți grăsuți, unul care are abilitatea de găină și unul care are și aia. Îți grăsuți aici. Aulu! Îți dă grăsuți aici. A trecut un grăsuț pe lângă mine, n-a zis nimic. N-a zis nimic, e perfect. E tot ce trebuie. Mai bine decât atâta nici că să putea. Hai grăsuților, e super. E super grăsuților, să mai faceți. Uite, acum puteți să vedeți mai bine. Modul în care m-am ascuns și... Ce ceva de cea grăsuților? Mi se pare destul de ingenios locul pe care l-am găsit. Mamă, sărit mi-o dat una. M-am prins. Mamă, mai suntem trei abia, lul! Hai că nu mai e nimeni aici. Mă, frate, oricum pe mine nu mă găsiți. M-am ascuns prea bine. Nu, e aici unul, M-am ascuns prea bine eu. Unde e unul? N-aveți cum să mă găsiți, efectiv. N-aveți cum, este imposibil. Da. Mamă, ce l-a prins! Știi unde eram? Eram într-o de-asta, barcă de-aia bușită pe plajă. Și eram bunucă de cocos, băgată printre scânduri. Și culmea, frate, bă, dar au jucat prea bine! Eu eram un pepine și tot m-o găsit. O sărit au jucat prea bine, frate, ce asta? Bă, dar ce cu mingea asta? Uite, nu e Max aici, o să-l vezi pe băiatul ăsta cu tricou cu noi. Ia mă să văd, unde e? Cu noi, are nume de rus, cred. Da. Așa păi pare, poate să pice la oricine, zicea. Ai văzut? Nu îl văd, nu știu. Da, dar-l poartă. Păi de ce nu? Aici ai, mă? Aici e. Haide! Nu știu unde e. A, păi și sus. Da, mă, nu știu, mai e unul. Poate să fie oriunde, adică... Îți dai seama să găsești unul prin toate obiectele. Eu cred că s-ai băgat aici. Da, mă-l văd, uite-l. Pisica. L-ai văzut și Max? Asta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să dați acolo un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!
Pa! Pa.